Vă salut, dragi prieteni! Astăzi suntem la iepuraș. Am decis să fac un nou vlog pentru că n-am mai postat de 3 săptămâni. Avem multe schimbări. Avem această femeluță pe care o știți. Femeluța gri și înșila. S-a mai deschis la culoare. Pe filmare nu se vede așa de bine pentru că bate soarele. Dar cam asta este culoarea ei. Un pic mai închis așa. Am separat-o de mamă, pe ea și pe băiatul ăsta. I-am pus aici să se facă măricei, pentru că uita, s-a făcut mai mare și vreau să o păstrez pe ea și pe el. Avem și, cred că, 2 noi achiziții. Cam atât. Și să începem. Avem aici această femeluță, berbec german. Cred că o știți. Ia uitați. Trebuie să le fac cura la toți, dar nu prea am mai avut timp. Ia uitați ce frumos este. Trecem mai departe. I-am făcut ei toată cușca asta. Știți că aici aveam un masculaș negru. L-am mutat. Așa. Aici avem femeluța gri și înșila cu masculașul berbec mantulat. Aici avem femela de uriaș german. Uitați-o. Trecem mai departe. Aici avem un masculaș de berbec. Mai rău el așa, mai teritorial. Ia uitați-l. Deci de robie. Cred că are 3 luni sau aproape 3 luni, habar n-am. L-am pus aici. L-am separat de mamă. Trecem mai departe. Am pus aici în cușca aceasta, perechea de uriaș. S-au făcut și ei mai mărișori. Frumoși. Trecem mai departe. Avem aici masculașul de berbec, negru. Ăsta care este foarte cu minte. Un masculaș cum trebuie, zic eu, la aproape 5 luni. Trebuie să le pun apă. Și trecem mai departe. Avem aici restul de iepuraș. Mai am decât 3 și masculașul acela. Bine, și acela. Am un masculaș 2, 3. Ăla este uriaș. Și aceste 2 femeluțe, berbec, disponibile. Bine, de fapt tot ce am aici e disponibil. Femeluțe de haicol, acolo. Acelea sunt metiți de berbec uriaș. Cam atât. Și aceștia sunt berbeci originali. Avem încă o achiziție. Vă arăt imediat.
După cum vedeți, puii s-au făcut și ei mai mărișori. La 2 luni și 2 luni jumate, cam așa. Și trecem mai departe. Avem acest masculaj de berbec gri șinșila, perechea la fetiță, la femelă. Ia uitați ce frumos este. 3 luni. Se vede calitatea. Foarte frumos. Încă nu a dat puful jos. Mai are puf pe el. Ureche lată. Ia uitați. Lungă, cum trebuie. E fix ce trebuie. E de păstrat. Nu se vinde. Știți că aveam femela berbec gri. Am dat-o pe el. Am dat-o pe ea și l-am luat pe el. Am făcut un schimb. Eu zic că s-a meritat. Este cam speriat el, dar se va remedia pentru că are doar câteva zile la mine. Foarte frumos. Stai mă, vină încoace. Stai mă aici. Și a și sărit. Da, stați că-l bag la loc, că nu prea mă înțeleg cu el. Bag la locul lui. Uitați-l. Și cam acesta este masculașul, l-am pus la locul lui. Pentru că de aici sare și nu vreau să pățească ceva. Stați puțin. Îi luăm încoa. Îi luăm încoa. Nu încoa n-am să fii cu minte. Îl voi băga la loc pentru că nu stă. Și cam acesta a fost vlogul. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. V-am pupat, pa!